De curând, scenaristul unor cunoscute filme pornografice a declarat: amatorii atingerii organelor genitale feminine cu fața riscă să se infecteze cu gonococ, să le fie afectați ochii și să orbească. În acest caz, venerologii prescriu injecții direct în globul ocular. Sexul anal și oral este foarte periculos în ceea ce privește infectarea. Chiar dacă se folosește prezervativul, există riscul infectării cu râie, păduchi pubieni, molluscum contagiosum, herpes genital, virusul papiloma uman sau sifilis. Un celebru actor de la Hollywood, după ce s-a îmbolnăvit de cancer la gât, a recunoscut că regretă sexul oral făcut cu femeile infestate cu virusul papiloma, ce a cauzat, de fapt, dezvoltarea acestei boli grave. Conform statisticilor, persoanele care fac sex oral se îmbolnăvesc de 3 ori mai des de cancer laringian decât restul, ceea ce are legătură directă cu infecția care se dobândește prin sex oral. A fost realizat un experiment la care au participat 340 de voluntari care în mod regulat practicau sexul oral. S-a dovedit că 42% dintre ei erau bolnavi de cancer laringian. Cancerul la gât apare tot mai devreme. Dacă în trecut 90% dintre cei ce se îmbolnăveau de cancer la gât erau vârstnici, fumători și consumatori de alcool, astăzi vârsta bolnavilor de cancer la gât a scăzut în medie la 20-22 de ani. Sigmund Freud, cel care a promovat sexul oral, a murit în chinuri groaznice din cauza cancerului laringian și al limbii. Virus și bacteriile, microorganismele, ciupercile și paraziții se regăsesc în toate fluidele biologice ale vaginului, uretrei, rectului, cavității bucale și ale organului genital masculin. Dacă le veți introduce în gură, fund, ori le veți atinge cu fața, sursele infecțiilor vi se vor depista în cavitatea bucală, ochi, anus și pe organele genitale. Infecțiile intestinale, viermii, salmoneloza și streptococii din grupele A și B, pneumonia, bacilul gripal, meningococul, Neisseria meningitidis, micoplasma, ureaplasma și o serie de alte microorganisme se transmit în timpul sexului oralo-genital. Ca urmare a alterării sexului anal, oral și vaginal, diferențele de microfloră duc la apariția colpitei la femei. Smegma, care se găsește în vârful organului genital al fiecărui bărbat, reprezintă un puternic material cancerigen, îndeoseb pentru rect, iar metodele de bariere contraceptive sunt ineficiente în acest caz. Experimentele făcute asupra unor iepuri, cărora timp de mai multe zile li s-a introdus spermă în rect, au demonstrat că în sistemul lor imunitar s-a declanșat un dezechilibru total. Aceștia erau iepuri masculi. Sperma introdusă în rectul unei persoane provoacă daune. Sperma conține multe substanțe hormonale, prostaglandine, care inhibă funcționarea sistemului imunitar. Introducerea directă în mod constant a spermei în rect cauzează la oameni de ambele sexe dezechilibru între diverse tipuri de limfocite, iar în final conduce la o suprimare directă a imunității. Oamenii de știință sunt convinși că sexul anal este cauza apariției tumorilor maligne ale rectului, mai mult decât fumatul sau consumul de alcool. Mii de oameni mor anual din această cauză. Femeile și bărbații care practică contactele sexuale anale au un risc crescut de colostomie. Este un anus creat artificial în abdomen, pe cale chirurgicală. Pacienții cu colostomie elimină fecalele printr-un orificiu la care este atașat un recipient. Mucoasa rectală nu este concepută pentru penetrări, spun medicii, pentru că poate fi rănită cu ușurință. Apar dereglări ca deschiderea anusului, relaxarea sfincterului, ce conduc la incontinență fecală și prolaps rectal. Sexul anal este o traumă mecanică continuă a secțiunii inferioare a rectului, care poate duce la formarea unei fistule rectovaginale. Este un canal patologic între rect și vagin, iar gazele, mucusul și fecalele trec prin vagin. Sexul anal și oral sunt considerate acte sexuale, altele decât raporturi sexuale firești. Legislația, juriștii, investigatorii, criminaliștii, la emiterea concluziilor în dosare penale în care cercetează, de exemplu, violul, își exprimă verdictul pentru judecată astfel: viol prin raport sexual firesc și nefiresc. Sexul oral și anal sunt considerate forme nefirești. Siguranța dumneavoastră este mai presus de orice. Abonați-vă la canalele noastre și fiți sănătoși!